Salutare dragilor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Titlul materialului de astăzi se numește Nimic despre coronavirus. Deși la nivel mondial panica se pare că se instalează, autoritățile sunt într-o alertă maximă și starea generală se pare că se depreciază de la o zi la alta, eu am ales să fac acest material, în primul rând ca să vă îndemn să respectați măsurile autorităților și să respectăm cu toții măsurile autorităților și a cadrelor medicale, însă am să abordez acest subiect dintr-o perspectivă diferită. Într-un fel este și așa o tragedie comică ce se întâmplă, pentru că se pregătește armata, se pregătesc tancuri, se pregătesc forțe extraordinare care să lupte cu un virus care nici măcar nu îl vedem cu ochiul liber. Asta nu înseamnă că el nu există și nu poate să facă rău. Însă abordarea este dintr-o perspectivă nemedicală, dintr-o perspectivă pur și simplu umană. Este un proverb care circula de mult timp așa la țară, se spunea că pe afară-i vopsit gardul, înăuntru-i leopardul. Cam așa stau lucrurile cu ce se întâmplă la ora actuală în lume. Și observăm cum o singură panică, un singur virus care el există, aceste bacterii, aceste virusuri, ele există de milioane și de milioane de ani. Sunt chiar poate înaintea creării omului. Dar dintr-o dată, acest virus, mă uit cum a modificat modul de comportament al oamenilor. Când auzi o tuse, când tușește cineva, deja în mintea omului gata se fac scenarii dacă o avea coronavirus. Vedem măști la gură, vedem lucruri atât de penibile ce se întâmplă în prezent. Însă, care este modul de abordare? În primul rând, am aflat și eu informația asta de la un om deosebit, care face lucruri extraordinar de bune pentru România, pentru umanitate, domnul Gabriel Iuga. El este creatorul lactoserului Zonar. Este un om deosebit și de la dânsul știu această ecuație foarte simplă. Și a spus în felul următor. Paraziții, bacteriile, fungile sunt de fapt niște manometre, ca niște barometre ale stării interioare. Rețineți proverbul. Pe afară e vopsit gardul, înăuntru leopardul. Adică noi pe din afară părem că suntem în regulă, dar partea din interior este cea mai importantă parte. Latura emoțională, latura spirituală este chiar mai importantă decât latura fizică. Pentru că acești paraziți, aceste virusuri, aceste bacterii nu se dezvoltă decât într-un teren propice. În momentul când în interiorul nostru avem o stare de sănătate bună, un sistem hormonal echilibrat, un sistem emoțional puternic, automat bacteriile, paraziții, virusii nu pot să locuiască într-un teren care are o stare de sănătate bună. Și domnul Iuga spunea foarte clar, așa cum la mașină, manometru, acele indicatoare îți arată starea uleiului, combustibilul, tot ce se întâmplă în interiorul mașinii, în momentul când se aprinde beculețul, înseamnă că ai o anumită problemă. Tot la fel și la noi. Când apare un parazit, când apare o bacterie, când apare un astfel de virus care afectează, este clar că în interiorul nostru este o problemă foarte gravă. Nu te apuci să te cerți cu manometru, să te superi, să spargi manometru, cum se întâmplă astăzi în prezent. Este adevărat că autoritățile se mobilizează, luptă ca să țină lucrurile sub control și noi trebuie să ne dăm concursul ca să sprijinim autoritățile. Însă, mai mult ca oricând în aceste zile, când observăm vulnerabilitatea speciei umane, observăm cât de mici suntem în comparație cu natura, în comparație cu Creatorul, este bine să punem puțin de reflectoarele pe interiorul nostru, în interiorul nostru și să ne facem o igienă emoțională și spirituală.
pentru că este foarte important starea noastră de sănătate. Observăm cum, la ora actuală, pentru mine este ceva dureros, este ceva inexplicabil să vedem cum prietenii nu își mai întind mâna să-și dea mâna de frică de contaminare. Observăm cum oamenii se țin la distanță. Este adevărat că sunt măsuri care trebuie respectate, dar cum de s-a ajuns în această situație? Și care este ieșirea din această situație? Ieșirea din această situație este, în primul rând, trebuie să respectăm sfaturile medicilor, este limpede, dar fiecare dintre noi putem să facem ceva mult mai mult ca să sprijinim aceste măsuri de igienă, aceste măsuri de prevenție. În primul rând, este foarte important ca înăuntru nostru să ne dezvoltăm sentimente precum compasiunea, altruismul. Sunt sentimente umane care în momentul când începi să simți iubire, să simți compasiune, să simți bunătate față de semenii tăi, față de creația din jurul tău, animale, păsărele și așa mai departe, acest sentiment de compasiune creează în interiorul nostru un echilibru alcalin, un echilibru înălțător. În momentul când ne respectăm semenii noștri și îi tratăm ca pe niște ființe asemănătoare nouă, fără să facem diferențe, de asemenea se creează un mediu de iubire extraordinar. Iubirea este un medicament. De aceea este important mai mult ca oricând în aceste momente să folosim cuvinte frumoase, cuvinte încurajatoare față de semenii noștri, să ne îndemnăm la lucruri extraordinare, să arătăm calitățile frumoase în semenii noștri, pentru că în felul acesta ne vom putea sprijini unii pe alții. De aceea, dragii mei, este foarte important, ca o concluzie, respectăm măsurile autorităților, respectăm tot ce ni se spune, dar este foarte important ca fiecare să ne facem o autoanaliză și să fim sinceri cu noi, pentru că de obicei ne place să ne punem așa într-un cocon de lumină și să ignorăm anumite carențe emoționale și spirituale. Să vedem ce putem să facem pentru ca să îmbunătățim lucrurile. Așadar, să vă fie de folos, acest material este mai mult încurajator. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să ne vedem cu bine în curând.